Te-ai gândit vreodată că corpul tău nu este nimic altceva decât o mare bibliotecă, o mare arhivă, o colecție, dacă vrei, a tot ceea ce ți s-a întâmplat, ai trăit sau ai simțit până acum? Și în acest episod vom discuta despre ce se întâmplă în timp cu corpul nostru, ce poți face după 50 de ani, vom discuta despre frumusețe și ce înseamnă ea, vom discuta despre secretul kilogramelor în plus și vei afla ceva ce poate nimeni nu ți-a spus sau nici măcar nu te-ai gândit până acum. Vom vedea de ce vin și parcă nu mai vor să plece aceste kilograme, așa că dacă vrei să afli și tu ce este de făcut după 50 de ani și nu numai, nu uita să te abonezi și să rămâi alături de mine până la final. Și trebuie să știi că corpul tău, ca și al meu, ca și al tuturor celorlalți, a înmagazinat de-a lungul timpului tot ceea ce ai gândit, de bine sau de rău, de tine sau de ceilalți. Tot ceea ce ai simțit, toate acele cuvinte pe care poate ți le-ai înghițit ca să fie bine în familie, ca să fie bine în relația cu părinții, cu prietenii, cu colegii, cu șefii, toate acele vorbe pe care ai fi vrut să îi le spui poate colegului sau șefului și nu i le-ai spus, te-ai abținut. Toate acestea nu au dispărut ca prin minune, ele s-au așezat undeva și acum le regăsești, dacă vrei, în acea durere în umeri, le regăsești în durerea de spate, le regăsești în rigiditatea șoldurilor, poate și în câteva kilograme în plus, în riduri și, de ce nu, și în boli. La 50 de ani, corpul tău nu te trădează prin durere, ci pur și simplu îți arată că nu mai poate. Nu mai poate să tacă, nu mai poate să ducă. Și începe să-ți arate mai întâi mai ușor, mai subtil, puțin câte puțin, pentru că nu vrea să-ți facă rău. Însă vine un moment când, efectiv, nu mai poate să ducă. Și ce nu ai putut să înțelegi, toate acele semnale subtile pe care el ți le-a tot dat de-a lungul timpului și pe care tu le-ai dat deoparte, acestea se vor transforma în ceva mult mai greu de dus. Și gândește-te că atunci când ai o problemă cu mașina, te duci cu ea imediat în service. Dar când ai o problemă cu tine, ce faci? Tragi de tine. Spui, lasă mai târziu, lasă că mai merge, mai pot, nu e chiar așa de grav. De fapt, ce face corpul tău este doar să te invite să începi să îți procesezi toate acele emoții pe care poate le-ai băgat sub preș ani la rândul și să începi să te uiți la tine, să-ți vindeci rănile emoționale, să-ți vindeci vinovăția, rușinea, furia, frica, regretele, resentimentele și tot ceea ce ai acumulat în tine în tot acest timp și mai ales tot ce nu ai vrut să lași să se vadă în exterior. Și dacă vrei să te împrietenești cu corpul tău, trebuie să începi să-l asculți. Trebuie să începi să îl vezi și să înveți să-l citești ca pe o carte deschisă, pentru că el îți arată. Tu trebuie doar să ai răbdare și deschidere și blândețe, să accepti ceea ce îți arată, fără judecată. Pentru că frumusețea, dacă vrei, nu este o monedă de schimb și nu stă în frumusețea exterioară. Degeaba ești frumos la suprafață dacă sufletul tău pe dinăuntru este trist sau plin de ură sau plin de răutate. Și, într-adevăr, multe femei poate că au fost învățate că valoarea lor depinde de cât de frumoase sunt, de cât de plăcute sunt ochiului celorlalți. Poate că și tu ai auzit că dacă arăți bine, ai mai mult succes, ești mai iubită, ești mai apreciată, mai văzută, mai acceptată și da, într-adevăr există și astfel de persoane care văd doar carcasa, văd doar aspectul exterior, fără să se gândească la faptul că acesta este trecător și că ce rămâne este, de fapt, exact ceea ce nu se vede acum. Sau mai bine zis, ceea ce ei nu văd acum. Și atunci, dacă și tu ai fost învățată să crezi că ești apreciată, iubită, văzută, auzită, doar dacă ești frumoasă la exterior,
și doar atunci ai valoare și succes. În momentul în care trăsăturile tale încep să se schimbe, pentru că până la urmă asta e realitatea, timpul trece peste tot și lasă urme, atunci ce o să faci? O să începi să îți pierzi din putere, să îți pierzi din feminitate, o să fii mai tristă, poate, o să simți că ești respinsă, că nu mai ai succes, că ești dată deoparte, că rămâi singură, poți să te gândești chiar și că nu vei mai fi iubită. În realitate însă, chiar și tu, dacă îți dai voie să vezi ce convingeri limitative ai acolo și ce frici se ascund în subconștientul tău, s-ar putea să vezi, să găsești acolo o frică de a nu fi respinsă, o frică de a nu fi acceptată, o teamă de a fi judecată, criticată, o teamă de a nu rămâne singură până la urmă și de a nu mai fi iubită și multe, multe altele. Și dacă îți dai voie să le vezi și să te vindeci emoțional, o să vezi că viața ta începe să capete un cu totul și cu totul alt sens. Și da, vor fi și oameni care se vor uita la tine și vor spune, vai ce urâtă e asta. Așa, și acei oameni au și ei limitările lor. Și ei te privesc prin credințele lor, prin fricile lor și până la urmă este fix părerea lor. Nu este despre tine, este despre ei și nu trebuie să te intereseze ce spun acei oameni. Trebuie să te intereseze doar cum te simți tu cu tine. Tu trebuie să înveți să te iubești necondiționat, să te accepți exact așa cum ești, cu bune și cu rele. Să știi că ești în siguranță și ești iubită și acceptată și dacă nu ai 90, 60, 90 și dacă nu mai arăți ca la 20 de ani. Cheia este doar la tine. Și până acum această frumusețe a ta a fost poate doar un dar pentru ceilalți. Acum însă ai ocazia să descoperi prezența, să vezi ce înseamnă să fii prezent în propriul tău corp, în propria ta viață. Și este o diferență foarte mare între o femeie care arată perfect și o femeie care se simte bine în corpul ei. Este acea strălucire interioară care vine parcă din acea siguranță de sine magnetică pe care o emani. Este mai mult decât acea piele întinsă de pe față sau lipsa ridurilor. Nici nu se compară. Și poate că este timpul să treci și tu de la vreau să fiu plăcută de ceilalți la vreau să mă iubesc și să mă accept necondiționat exact așa cum sunt. Și gândește-te că am trăit cu toții în vremuri în care viteza, totul pe repede înainte, să fii productiv, hai să mă mișc mai repede, să mai fac încă puțin, mai repede. Totul este despre viteză și totul era la ordinea zilei și este încă la ordinea zilei și se derulează cu o viteză fantastică. Nici măcar nu ai timp să realizezi unde se duce timpul tău. Acum te trezești și e luni, acum te trezești și e vineri, s-a dus săptămâna și nici nu știi să spui ce ai făcut. Te scoli dimineața, te îmbraci, iei repede copiii, duci la școală, mergi la muncă, mănânci pe birou sau, dacă ești norocoasă, mănânci o masă decentă, poate cu colegii afară. Apoi mai vii, mai faci treabă prin casă, gospodărie, cumpărături, s-a terminat ziua. Și a doua zi o iei de la capăt. Și de cele mai multe ori poate că ceilalți au fost prioritari în viața ta. Acum însă, după 50 de ani, observi că ritmul acesta alert se schimbă cumva în mod natural. Nu înseamnă că ai redus viteza. Înseamnă, dacă vrei, că poți să-ți dai voie, în sfârșit, să încetinești și să-ți faci un nou ritual. Dacă poate, nu știu, înainte te spălai pe față, pe fugă și îți spuneai un machiaj rapid și plecai la muncă. Acum poți să faci din asta un ritual doar pentru tine. Poți să îți acorzi atenție pielei feței, ochilor, gâtului, mâinilor, părului. Poți să ai grijă de întregul tău corp, pendelete, cu iubire.
Dacă înainte, nu știu, poate mâncai pe fugă, pe marginea biroului, acum poți să-ți acorzi acest lux de a avea o masă servită în liniște, poate cu o muzică în surdină, poate cu un pahar de vin. Nu mai trebuie să te grăbești. Ai timp, dacă vrei, să savurezi toate aceste lucruri și să fii prezentă. Să fii prezentă în viața ta. Conștientizează că această încetinire este, de fapt, luxul de a savura viața. Nu este un handicap. Și apoi, mai gândește-te și că toată tinerețea, poate că nu ai făcut nimic altceva decât să încerci să-ți controlezi corpul și poate că l-ai supus la diete drastice sau la operații estetice. În realitate însă, te invit să te întrebi pentru ce ai făcut toate aceste lucruri. Și o să spui probabil, nu mă simțeam bine în corpul meu. Ok, pot să înțeleg asta. Dar întreabă-te cine nu se simțea bine. Ego-ul. De ce? Pentru că cel mai probabil te comparai în permanență cu cei din jurul tău. Cu ce vedeai în familie, între prieteni, la școală, la muncă, pe rețelele sociale, nu mai spun. În realitate, tu ce făceai? Încercai să atingi niște standarde, dar pe care sufletul tău cu siguranță nu și le dorea. Și te-ai întrebat vreodată de ce poate toată viața te chinui cu diete și poate corpul tău reacționa de voie, de nevoie, slăbeai 5, 10, 15, 20 de kilograme. Dar mai apoi se întorceau toate. Și mai mult decât atât, mai veneau și cu ceva prieteni și în loc de 10 kg pe care le-ai dat jos, poate te trezeai cu 15 înapoi. Te-ai întrebat vreodată de ce? Dacă lecția sufletului tău este, printre altele, să înveți să te iubești necondiționat și să te accepți exact așa cum ești. Dacă asta este ceea ce ai avut de învățat. Da, corpul tău, săracul, reacționa, e normal. Acele constrângeri, acele privări de mâncare, număr redus de calorii și așa mai departe, normal că își făceau efectul, însă, pe termen lung, nu puteai să susții acele kilograme pierdute. De ce? Ele reveneau ca să-ți amintească altceva, că tu ești mai mult decât un manechin 90-60-90 și că trebuie să vezi dincolo de această carcasă. Trebuie să înveți să te iubești necondiționat, să te accepti așa cum ești și la peste 50 de ani apare, dacă vrei, o eliberare fantastică și e posibil ca această eliberare să se producă și mai devreme, depinde de la persoană la persoană, și anume că corpul tău nu mai este doar un obiect de modelat conform așteptărilor celorlalți. Și este momentul în care poți să spui, acesta este abdomenul care a purtat viață, sau această vergetură mi-amintește de sarcina cu fata mea și mi-amintește de loviturile pe care mi le dădea în burtică. Poți să spui, acestea sunt picioarele care m-au susținut și m-au dus mai departe, chiar și atunci când nu mai puteam să merg și eram la pământ. Și poți să spui, acesta este corpul care nu m-a lăsat și nu m-a trădat și m-a susținut așa cum a știut el mai bine, și la bine și la greu. Și trebuie să conștientizezi că poți să lași controlul deoparte. Poți să respiri pur și simplu, fără să-ți mai tragi burta, fără să mai încerci să ascunzi ceva din tine. Poți să pozezi fără să încerci să ascunzi kilograme în plus, fără să trebuiască să îți pui o tonă de machiaj pe față, fără să-ți faci operații estetice și așa mai departe. Pentru că tu ești mult mai mult decât atât. Tu nu ești doar o iluzie. Da? Fă pentru tine, dacă vrei să te machiezi, vrei să slăbești, vrei să te coafezi, fă-o pentru tine, nu o face pentru ceilalți, nu o face ca să te compari, nu o face dacă nu slăbesc o să mă îmbolnăvesc, fă-o doar pentru tine. Da?
Tu ești cea mai importantă persoană din viața ta și în același timp ești și cel mai mare critic al tău și prima care te judecă. Și nu uita că în același timp tot tu trebuie să și înveți niște lecții. Și învață să te iubești necondiționat, învață să te accepti exact așa cum ești, cu bune, cu rele și începe să te uiți la tine puțin cu alți ochi și să pornești pe acest drum al vindecării emoționale. Și dacă acest mesaj a atins ceva și în tine și vrei să mergi pe acest drum al vindecării emoționale, să știi că sunt aici și pentru tine și te pot susține în această călătorie a ta. Și în fiecare lună ofer și 4 locuri gratuite pentru sesiuni de Theta Healing 1 la 1, în care putem să lucrăm pe credințe limitative, pe frici, rușine, vinovăție, relații, încredere în sine. Putem să lucrăm inclusiv pe răni emoționale și nu numai. Așa că te aștept cu drag dacă crezi că acest mesaj este și pentru tine și ai toate detaliile în descrierea acestui episod. Și dacă ai vreo prietenă care are nevoie să audă acest mesaj, nu uita să-i trimiți și ei link-ul și să o inviți în comunitatea noastră. Ascultă sufletul, el știe ce e mai bine pentru tine.